Care țară are cea mai bună mâncare? Moldova sau Elveția? Moldova. Unde sunt cei mai amabili oameni? Elveția. Unde sunt cele mai tari petreceri? Moldova. Care țară are cele mai frumoase festivaluri tradiționale? Franța. Moldova sau Elveția? Moldova. Unde preferați să vă petreceți vara? Moldova. Elena? De acord. Care țară face vinul cel mai bun? Moldova. Unde simți mai mult că ești acasă? Moldova. Care este locul cel mai bun pentru a crește copiii? Elveția. Ce natură vă place mai mult? Dealurile Moldovei sau Alpii elvețieni? Alpi elvețieni. Elveția. Dacă ați putea locui într-un singur loc pentru următorii 10 ani, care ar fi acela? Moldova. O întrebare interesantă. Care costum tradițional e mai stilat? Ia din Moldova sau clopoțelul elvețian? Moldova. E din Moldova. Unde e mai probabil să știi viața vecinului fără să-i fi vorbit vreodată? Moldova. Cred că. Unde un păhărel nu e niciodată doar unul? Moldova. Care nație e mai dramatică când e răcită? Moldovenii sau elvețieni? Elvețieni. Unde te șochează mai tare prețurile din supermarket? Elveția. Unde se claxonează mai puțin în trafic? Elveția. Elena, bine te-am găsit Mulțumesc că ai venit. și mulțumim pentru găzduire la tine acasă, la voi acasă mai exact. Și că veni vorba de acasă, care este primul gând care te duce pe tine acasă? Dorul. Ce înseamnă pentru tine dor? Dorul este un sentiment aparte și întotdeauna când sunt aici, sunt cu gândul acasă, pentru că din punct de vedere personal, dar și profesional. Pentru că una că sunt mamă și am familie aici și am părinți acasă și am dor de cei de acasă, dar o altă latură este din punct de vedere profesional, pentru că oricum am avut echipă acasă, am crescut profesional acolo, apoi am venit aici și deci toate astea împreună creează un dor imens când mă gândesc la Republica Moldova. Da, zi-mi, te rog, dacă ți amintești cum a fost acea zi când ai părăsit Moldova? Era o zi de vară și chiar am emoții, pentru că în ziua aceea toți părinții plecau cu copiii în parc să mănânce înghețată, dar eu trebuia să plec, avem o valiză cu câteva haine și multe întrebări. Dar știai unde mergi? Da, desigur, știam unde merg. După că am trecut toate etapele de interviu, de cunoștințe, sesiuni online și chiar fizice cu viitoarea mea echipă de aici. Deci a fost 1 iunie când soțul m-a dus cu mașina. Pentru că am stat la dubii. Pentru că aveam un bebeluș de 1 an jumate și pentru mine a fost o decizie destul de grea. Profesie sau viața de familie. Ai venit cu copilul și cu soțul? Nu. Deci, de ce este o decizie destul de grea? Pentru că am lăsat copilul acasă. Oh, Da, și cât curaj! Bănuiesc că a fost destul de grea decizia să rupi copilul de la sân, să-l lași acasă și să vii într-o țară complet străină, unde a trebuit să te reinventezi probabil pe tine din nou, să-ți faci prieteni, să-ți creezi un nou anturaj, o nouă familie. Peste cât timp a venit familia ta și v-ați revăzut? După 1 an jumate am reușit să ne integrăm. Ce lucru sau ce obiect ai luat de acasă cu tine, fără de care nu te-ai despărțit nici până acum? În general, eu sunt o persoană care nu iubesc să am multe lucruri cu mine, în general. Dar un lucru care am luat, am printat niște poze și Biblia mi-am luat de acasă. De ce Biblia? De multe ori am încercat să o citesc și n-am dus-o până la capăt. Și acum ai reușit? Și în perioada când eram singură am reușit, pentru că, în general, există o energie oarecare care trebuie să fii pregătit ca să faci, să citești o Biblia și cred că nu eram pregătită ca să o finisez. Și cred că perioada aceea când eram
singur am reușit să o citesc și deci sunt multe lecții care și acum le gândesc, le reflectez, pentru că noi nu avem timp, de fapt. De fapt, eu n-am timp să gândesc multe lucruri, să reflectez. Dar acum, când stau și vorbesc cu tine și mă gândesc ce emoții aveam când citeam Biblia de acasă, când eram singură într-o cameră, într-un apartament destul de mare, singură, fără familie, acum reflectez și mi-aduc aminte paginile sau cum răsfăiam sau nopțile sau cum plângeam sau cum pregăteam sau cum stăteam cu ei și discutam. Adică este mai mult decât un an jumate prin emoțiile prin care s-a trăit, dar sunt fericită. Asta e frumos. Asta e frumos că ești fericită și că ești împlinită aici unde ești, cu familia împreună. Hai să mergem un pic în copilăria ta și să ne povestești din ce localitate vii și cum îți amintești tu copilăria. Copilăria mea a fost foarte frumoasă, foarte dinamică, foarte colorată. Eu am făcut multe lucruri. Am fost lăsată să explorez multe chestii. Vin din satul Mălești Noi, raionul Criuleni, și la țară este de lucru, știi? Și noi suntem 3. Eu sunt cea de mijloc, sora mea mai mare, Natalia, fratele meu mai mic, Alexandru, și mama când mergea la lucru și tăticul și mamica ne lăsa o listă și lăsa lista la sora cea mai mare. Și respectiv era o listă să fie distribuită către noi frații. Deci, până la urmă, eu întotdeauna eram găsită undeva ascunsă într-un colț, în beci sau în pod cu cărțile. Și sora mea striga la mine: vino și mă ajută că vine seara și mamica vine și trebuie să verifice ce s-a făcut, ce nu. Și atunci ea foarte mult mă căuta, dar până la urmă seara îi spunea: uite, eu n-am reușit pentru că Lenuța, dar câteodată când se enerva îmi zicea Ileana, nu m-a ajutat pentru că ea mereu cu cartea în mână. Și așa a fost. Dar cel mai interesant chestie că vara eu colectam gâze. Gâze, gândăcei, și toamna mergeam la școală și arătam, dar le punem cu ace de siguranță, studiam, știam cum să le pun alcool. Mamica mea m-a ajutat, mamica mea este tehnolog și i-am ajutat și chiar și șarpe, pui de șarpe l-am prins. Da? Ce pasiuni neobișnuite! Fluturi, pentru că mergeam la o tabără de copii, o tabără de zi în pădure, foarte frumoasă, și acolo erau niște gândaci foarte deosebiți care nu găseam în grădina mea. Și toamnă mergeam, învățătorul de la biologie mă elibera de la examene numai din cauza asta, pentru că eu puteam să le descriu ce gândaci am găsit, mă uitam în cărți și descriam: uite, ăsta îl cheamă așa, el vine de acolo, iată, el așa se hrănește, că el așa trăiește, sau fluturile astea, sau furnica aceea, sau știi... Așa eu îmi amintesc. Să înțeleg că această pasiune a ta a devenit cumva după aia un drum în viața ta profesională sau... Cred că așa, da. Adică mie întotdeauna mi-a plăcut ceea ce este viu. Am înțeles. Dar zi-mi, te rog, vorbim despre părinții tăi. Ce ai preluat de la părinții tăi din educație, din tradițiile din familie și transmiți mai departe copiilor? Toată viața, toată iubirea de neam, tradiții, cultura de a sta la masă, cultura de a primi oaspeți, cei dragi, rudele, de a lua masa împreună, de a face lucrurile împreună, de a coace pâine, de a face plăcinte, de a mânca zeamă. Asta eu am luat de acasă. Lucrurile care nu ni s-au spus, dar le-am văzut. Lucrurile mai puțin teoretice, care de fapt acum încerc să implementez asta și cu copiii mei, mai puțin să vorbesc cu ei și să le încarc cu informații, mai mult să le arăt sau să vadă ei cum fac lucrurile, să mergem în vacanțe la părinți, așa. Dar lucrurile la noi nu s-au spus, nu am avut presiune, adică cred că asta am luat de la părinți. Cât de des copiii tăi merg la casa ta părintească la Bunei? Știi, acum de când ne-am mutat la Geneva, de când am venit în Elveția, ne străduim să mergem cel puțin o dată pe an. Dar am luat o decizie 2 ani în urmă, de fapt când Măriuca, asta mică, avea vreun an și trebuia să muncim aici.
Creșa pe vară este închisă, copiii sunt la școală, vacanță și tot vorbeam cu părinții ce să fac, cum să fac. Ada e la noi, zice. Și au rămas acolo 6 săptămâni, vara, și copiii mei n-au încălțat deloc sandale. Asta e frumos. Pentru că desculță și mamica mă suna și zice, nu nimic, că ei sunt desculță, zic că au niște tălpițe, știi, bătute. Cum la picioare, cum noi eram, când eram mici, tălpițele bătute, așa, călcăile, așa erau la copiii mei și mâinile negre de la soare, bronzate, pentru că ei au stat în nisip, în grădină, așa. Și zic, nu nimic, asta e foarte bine și așa nu o să facem la fel. Din ce povestești tu, îmi dau seama că în casă comunicați în română. Dacă copiii merg la buniei, reușesc să comunice în limba română, da? Noi vorbim numai în limba română. Bravo! Tot respectul meu pentru asta. Mulțumesc frumos! Și eu nu îmi închipui altfel, știi? Că, într-adevăr, din discuții cu alte familii, văd asta o problemă. Dar la noi, de exemplu, nu a fost asta o problemă și prietenii noștri văd și chiar în cercul care noi comunicăm aici, la fel văd tendința asta de a vorbi numai în română și ei mai discută între ei când se ceartă în franceză. Dar așa vorbim în română, mâncăm în română, vorbim mâncarea, cum o numim, plimbări, lucruri, chestii, jucării, haine. Și citiți cărți în română, probabil. N-am putut să nu remarc faptul că aveți o bibliotecă foarte mare și frumoasă și aveți cărți pentru copii în română. Cât de des le citești în română? Așa este. Deci din această bibliotecă cred că o pătrime, 2/3, cam aproape jumate, nu tot. În spolcele de sus, le pun mai sus, zice că nu vreau să le păstrez cât mai mult. Adică ei să nu ajungă la cele în română, numai eu le scot și deja o perioadă, mai multe cărți sunt așa împrăștiate prin casă, dar citim în fiecare seară. Deci, în fel, cărțile în română sunt un tezaur pentru voi, dacă tu le-ai plasat așa la un loc mai de cinste în biblioteca voastră. Ai dreptate. Este o provocare destul de mare pentru toți cei din diaspora care au copii să păstreze acasă limba română, să păstreze tradițiile și voi ați reușit și cu asta felicitări. Mulțumim frumos, mulțumim frumos. Este o plăcere, știi? Eu nu-mi închipui altfel. Pentru mine foarte mult contează și pentru soțul meu la fel. Adică noi ambii cumva am venit aici și am început așa să construim ca să fim aproape de valorile țării, ca să fim aproape de cultura din Republica Moldova, ca să fim aproape de limbajul, de poeții. Avem cărți Spiridon Vaghele, Mihai Eminescu, deja nu mai vorbim de poveștile care le citim cu Guță, le citim în fiecare seară. Care a fost pentru tine și pentru familia ta, pentru copii, cea mai mare provocare, ce ține de integrare cu localnicii din Elveția? Și dacă ați reușit să legați prietenii și cât de dificil sau ușor v-a fost? Noi am reușit să ne integrăm datorită copiilor. Frumos! De ce? Pentru că la școală, noi ducem copiii la școală, acolo sunt părinții la alți copii, copiii prietenesc între ei și involuntar, instantaneu, noi începem să discutăm cu părinții. Pentru că atunci când, de exemplu, fiica mea începe să prietenesc cu fiica la un vecin, atunci noi la fel începem să discutăm. La fel și cu Matei, cu Măriuca la creșă, la fel, adică și așa încet am început să ne integrăm în local, cu vecini, cu alți părinți, prin intermediul copiilor. Și se mai organizează un fel de sărbători a vecinilor, unde fiecare, adică aduce câte o mâncare tradițională și începem să propunem ca să gustăm fiecare ce aduce și asta se face în cartier. Care sunt bucatele care tu le duci și cum îți prezinți? Eu bănuiesc prin intermediul acestor bucate, tu îți prezinți și țara, da? Mâncarea fiind parte din cultura noastră. Care sunt bucatele care tu le duci și ce le povestești tu despre Moldova și dacă le spui cu mândrie că ești moldoveancă? Da. De fapt, mâncarea și produsele tradiționale, în general, este o carte de vizită.
Așa este. Și deci obișnuim să facem, să pregătim acasă în marea majoritate a timpului, cazurilor, ce duc, plăcinte duc, dar în diferite feluri. Adică niciodată nu este același. Sau dacă vorbim despre desert, atunci pregătesc coșmaluguguță sau clătite. Și care este reacția vecinilor la bucatele care tu le duci? În orice caz, lor le miroase natural. Întotdeauna îmi zice ca un iz din natural, cum le faci și atunci începem a discuta cum noi am văzut asta în copilărie, cum am participat la pregătirea bucatelor, cum servim asta împreună și unde este Republica Moldova și de fapt ce ne face pe noi mândri. Și multe ori primesc un răspuns destul de pozitiv că și-ar dori să viziteze Republica Moldova. Am chiar un caz real, dar bine, asta e la serviciu, când am adus plăcinte și un vin moldovenesc. Și atunci am început a discuta despre cultura de produse, de mâncare, de degustări de vinuri, așa. Și după asta o persoană s-a apropiat și a ales Moldova ca un host country, ca să primească un atelier regional. Și chiar asta s-a întâmplat. Felicitări, bravo! Ei au adus alte invitați, alte țări în Republica Moldova, adică nu era în planul acela, dar după auzind cum și unde geografic se află, pentru că tare Republica Moldova este foarte interesant pentru a organiza diferite evenimente. De ce? În primul rând, din punct de vedere geografic, noi ne aflăm, suntem amplasați destul de strategic, așa, cuvântul potrivit, din punct de vedere economic, pentru că bugetul ca să organizezi un eveniment în Republica Moldova și altul să-l organizezi la Paris sau în Franța sau în alt oraș, e alt buget. Și atunci sunt zboruri destul de ok. Și mâncarea. Și de ce nu, da, mâncarea și cultura. E foarte frumos, fiindcă astfel noi suntem, de fapt, ambasadorii țării noastre, doar că trebuie să păstrăm mereu această doză de mândrie că suntem moldoveni și chiar avem cu ce ne lăuda și cu ce ne mândri. Eu, din câte înțeleg, voi ați reușit foarte bine să vă integrați aici, cumva rădăcinile voastre sunt o parte în Moldova, dar totuși le așezați sau le instalați mai mult aici. Eu vreau să te întreb dacă te-ai gândit vreodată să revii definitiv în Moldova și ce te-ar face să revii? Știi, eu m-aș întoarce în Republica Moldova, pentru că știu cum se face schimbare. Și văd cum se fac schimbările acum. Chiar am rămas foarte surprinsă, plăcut, când am vizitat Republica Moldova înainte de Paște. Sunt schimbări care se văd deja și cunosc ce aș putea eu contribui la schimbări. Pentru că unde mă aflu, întotdeauna m-am provocat. Întotdeauna am făcut chestii care se schimbă, care aduc un plus valoare. Nu este o linie dreaptă, știi? Mereu e ceva care se schimbă și, de fapt, și pe tine te văd așa, da, care adevărat. contribuie la schimbări. Adevărat. Povesteai că ai venit singură și soțul a revenit apoi. Cât de mult te-a susținut soțul în tot parcursul tău profesional și în procesul de integrare și care este aportul lui în ceea ce ne ești tu azi? Eu așa întotdeauna zic că soțul meu este ca niște părinți de-ai mei, dar deja în altă ipostază, așa, pentru că foarte mult susține ceea ce fac. Pentru că a fi mamă, a fi soție, a fi iubită, a fi un specialist, ai nevoie de susținere. Ai nevoie de susținere din partea familiei, din partea societății, dar mai mult din partea partenerului de viață. Pentru că când am venit aici, eu am stat la dubii, pentru că când am primit scrisoare de acceptare la organizația unde activez acum, am stat la dubii. Și când nu mi-am făcut bagajele eu, el mi le-a făcut și a zis că asta este șansa ta de a merge acolo unde tu o să te simți un alt nivel, unde tu te vezi, unde acolo eu cred că poți să faci schimbări, poți să faci tot ce ți-ai pus în plan. Ești o norocoasă din acest punct de vedere. Hai să spunem așa. Dar nu este simplu, adică dacă se gândești că totul e în roz, nu e deloc așa.
pentru că noi suntem două persoane și două personalități cu caractere destul de puternice. Și cine primul cedează când aveți careva dispute în familie? eu zic că cedează cel care iubește un pic mai mult. Și cine iubește un pic mai mult la voi? O să întrebați pe el, dar cred că asta e el. Frumos. Iarăși zic că ești o norocoasă. Cred că da. Mulțumesc. Elena, zi-mi, cine este Elena Jardan, profesionistă în Elveția? Ce faci, cu ce te ocupi? Eu sunt medic de profesie. După ce am absolvit Universitatea de Medicină de la Chișinău, am mers în masterat, în doctorat și m-am specializat în sănătate publică. M-am ocupat cu știința în determinarea factorilor de risc, ce ne face pe noi de fapt bolnavi. Și am contribuit la evaluarea factorilor celor de risc și care ar putea fi măsurile de prevenție. Iată, acum sunt medic în Departamentul Sănătate Publică și Mediu. Aici în Elveția? În Elveția, la Organizația Mondială a Sănătății, unde coordonez programele de prevenire a intoxicațiilor la copii, ce ține la expunerea de substanțe chimice. Pentru că doar o duime din substanțele chimice sunt cunoscute umanității, care sunt efectele. Și deci noi contribuim la aceste cercetări, cum stabilim programe, ajutăm statele membre, contribuim la integrarea capacităților pentru determinarea acestor factori de risc. Foarte interesantă activitatea ta profesională aici, dar sunt curioasă dacă cumva activezi și cu unii conaționali de-ai noștri pe domeniul tău profesional, dacă ai vreo colaborare cu cineva din ai noștri. Există o rețea de medici, o rețea de persoane care le cunosc din Republica Moldova, dar care activează în diferite organizații internaționale, ce ține de OMS, UNICEF, Global Fund și din alte țări. Chiar nu de mult am fost contactată de o persoană la fel de Republica Moldova care ne-a propus să colaborăm ca să facem program în țările din Eurazia, din Kazahstan, Kyrgyzstan, Uzbekistan și deci alte state din această subregiune, ce ține de aprovizionarea cu produse dedicate copiilor cu boli rare și colaborez cu ALA, deci avem un network cu ALA Tokarczuk colaborezi, da? Da, colaborez foarte cu ALA frumos. Tokarczuk. Deci, anume pe domeniul ăsta ce ține de suport medical, da? Exact, suport medical, training, deoarece suntem așa o mână de moldoveni din sistemul de sănătate în special, care ne cunoaștem și din țările din stanuri și din alte state, în care putem colabora, putem să ne întâlnim la diferite forumuri, să discutăm ce am putea face, cum am putea contribui, cum am putea colabora, că până la urmă este un scop comun care este păstrarea sănătății. Eu înțeleg că tu, din punct de vedere profesional, te simți realizat în Elveția. Zi-mi, te rog frumos, dacă cumva Elveția te-a schimbat sau dacă ai descoperit ceva nou în tine în această țară, dacă cumva Elveția te-a redescoperit pe un anumit domeniu sau segment. De fapt, Elveția nu m-a schimbat, dar m-a ajutat să redescoper niște hobby-uri, alte calități, de exemplu, cum ar fi creația, cum ar fi broderia, cum ar fi explorarea altor laturi din artă. Deci, nu de mult fac parte dintr-un grup de femei care învățăm sau studiem, explorăm unele semne de cusut, care ar fi autenticitatea lor și care sunt cămășile tradiționale. Da, din câte eu cunosc, voi aici în partea din Geneva, în partea francofonă, aveți chiar un grup, o comunitate de vorbitori de limba română, să le spunem așa, că știu că sunteți cumva mixați și moldoveni și români, care aveți careva activități ce ține de broderie și de cămașa tradițională. Poți să ne povestești mai mult cum ai ajuns să faci parte din această comunitate și ce faceți voi, de fapt, cu femeile acolo și dacă sunt doar femei, poate vin și bărbații. Da, tu știi că este foarte frumos ce se întâmplă. Cam un an și ceva în urmă, sau poate mai mult, am fost invitată la o expoziție de cămăși tradiționale care a fost organizată de Ambasada Republicii
Republicii Moldova de aici, unde a venit Teatrul Național, au venit reprezentați a unui atelier și am participat la o expoziție la ambasadă, după care am fost invitată la un eveniment în Marsilia, unde noi, alături cu alte fete din Republica Moldova, dar și România, am participat la un defileu la muzeul de acolo și chiar mergând pe străzile din acel oraș m-am simțit foarte mândră să port un costum tradițional și atunci am realizat, cum spui tu, că ceva s-a schimbat, da, atunci am realizat că de fapt este o bucurie să porți aceste costume și m-am simțit mândră să le arăt oamenilor, să mă îmbrac în acele costume și să arăt, uite cât este de frumos, cât este de bogat, cât este de autentic să porți un costum tradițional și așa a început integrarea mea sau implicarea mea în această comunitate frumoasă și după asta, în cadrul acestor discuții, acestor șezători, a intervenit ideea de a organiza o sărbătoare unde să ne unească pe toți cei iubitori de portul tradițional, de portul nostru și am organizat ziua ei 2024. E foarte frumos, fiindcă dorul ăsta nostru de casă cumva ne face să protejăm și să promovăm cât mai mult tradițiile și cultura, iar apartenența asta la ceea ce ne aparține nouă este de-a dreptul fascinantă. Și mă bucură faptul că voi aici reușiți să dezvoltați evenimente frumoase și aveți o comunitate într-adevăr splendidă, care vă urez succes în continuare în toate evenimentele și activitățile care vi le propuneți. Și acum că ai ajuns la această etapă de împlinire a vieții tale, ce înseamnă astăzi pentru tine acasă? Este un loc, un sentiment, o amintire? Acasă e acolo unde te afli, unde îți crești copiii, unde îți trăiești viața în armonie, în fericire, în pace. Deci există un mix de sentimente, de trăiri care ne fac să ne gândim la cuvântul acasă. Deci eu gândesc că odată ce avem așa comoară numită viața și avem o altă comoară numită sănătate, cred că fiecare dintre noi ne gândim că acasă, acolo unde sufletul îți este împăcat de fapt. Acasă este dor, acasă este iubire, acasă este liniște, acasă este, cum am zis, împăcăciune cu sine, trăiri cu sine. Eu mă consider o persoană împlinită, dar încă sunt multe lucruri de realizat. Că vorbeam de comunitatea de moldoveni și de români de aici, aș vrea să știu care este părerea ta. Care consideri tu că este rolul diasporei în dezvoltarea și promovarea Moldovei oriunde în lume? Rolul diasporei este foarte important, de fapt. De fapt, noi nici nu ne dăm seama cât de mult noi influențăm chestiile care se întâmplă mai departe. Adică, dacă ai putea să punctezi, iată, cu ce crezi tu că ar trebui să facă o persoană din diasporă astfel încât să promoveze imaginea țării? Poate niște lucruri mici, neînsemnate pentru noi sau pentru acea persoană, dar pentru cel străin ar fi ceva wow sau ceva de impact. Eu consider ce nu trebuie să facem este să nu fim solo. Spiritul ăsta de echipă și al comunității totuși are un rol decisiv, da? În promovarea imaginii țării noastre. Da, și atunci când discuți în diferite evenimente, este important de a vorbi despre Republica Moldova, de unde vii, ce fac, care este traseul Republicii Moldova mai departe. Și noi cunoaștem unde vrem să ajungem. Deci eu văd o țară europeană, un traseu acolo, așa cum ne dorim, îl văd pentru copiii mei, pentru că în orice timp noi putem să ne întoarcem acasă. Tu zici că acum ești realizată și ești bine mersi și totul este în roz, dar noi cunoaștem că parcursul vieții nu este totul roz și frumos. Ceea ce mi-a fost foarte greu și mi este foarte greu e că trebuie să muncesc mai mult decât aceiași specialiști veniți din alte țări. Asta este provocarea, cred că, pentru majoritatea moldovenilor, fiindcă noi avem nevoie să ne impunem de 2 ori în plus
Și asta este foarte greu și asta este muncă până la lacrimi. Este atunci când mai este o chestie care trebuie să o înțelegi, trebuie să muncești mai mult și chiar este foarte dureros și chiar deci este un efort foarte colosal. Deci nu e ușor, nu e simplu deloc. Și am început să nu mai atrag atenția la multe chestii. Am început să aleg, dar nu pot să aleg oamenii, dar am început ca să nu atrag atenție la multe chestii care se întâmplă, care mă distorsionează de parcursul meu profesional și personal. Foarte multă meditație fac și asta mă ajută să merg mai departe. Eu așa înțeleg că tu ai decis să te alegi pe tine într-un final și să dai mai puțină importanță bruiajelor din jurul tău și să-ți vezi de calea ta și de parcursul tău, ci pe fapt pentru care te admir. Tu cu atâta pasiune și gingășie și tandrețe și dragoste ai vorbit despre soțul tău. Igor, vină lângă noi! Igor, soția ta atât de frumos și drăgăstos a vorbit de tine, vrem să știm dacă și tu la fel, dar bănuiesc că la fel tot atât de mult o iubești. Înțeleg că tu ești cel care cedezi primul în familie. Zi-ne tu cât de greu sau ușor ți-a fost să rămâi acasă responsabil cu copiii și pe lângă responsabilitatea copiilor să fii și acel suport pentru jumătatea ta care era la distanță. Interesantă întrebare. De iubit o iubesc foarte mult. Noi ne-am căsătorit într-o zi. Azi am cunoscut-o și 2 zile, am pus inelul pe mână, dar a fost frumos și de-am să trăim din 2013 și ne iubim din ce în ce mai tare. Un săgetător și un berbec, cam îi scântei, dar wow, ce să-i face? Asta e viața. Cedez că eu cred că am mai multă minte. De asta cedez. Asta a fost un compliment acum la adresa ei. De asta și cedez. Ea zicea că cine iubește mai mult, ăla cedează. Nu, eu cedez că nu vreau să dau foc la casă. Bravo, respect pentru asta. Asta e. Mai puțin bărbați, care de obicei femeile sunt cele care cedează. Bărbații sunt așa mai duri și mai pe poziție, dar pentru asta tot respectul și felicitări ție. Dar mie îmi place că nu e monoton. Am o femeie aprinsă, implicată în foarte multe activități, care ea nu recunoaște activitățile ei, dar ea face foarte mult, cum și la lucru, atât și acasă, și cu copii, și în socializare. Și ea ca tare nu a vrut să vie aici în Elveția. Asta nu am înțeles, că ea nu a vrut să vină. Și cum ai reușit tu să o convingi? Ai iubit-o, ai sărutat-o, i-ai spus vreo poveste la ureche. Care a fost secretul? Ea să străduia atâta să ajungă de partea Moldova. Am convins-o în felul următor, pentru că ea a vrut să crească, ea s-a implicat foarte mult în cariera ei, dar în Moldova ei creștere nu avea foarte mare. Este o anumită treaptă și după aceea gata, nu mai ai unde crește. Dar aici, când eu câștigat contractul, atunci eu am spus acolo, ai posibilitate să crești unde vrei tu. Eu înțeleg că ai rămas acasă cu un copil care mânca la sân. Cum ai reușit tu să te descurci cu copiii singuri acasă? Întotdeauna noi am avut vecini buni și prieteni buni. Care a lăptat copilul? Nu. Care m-au ajutat să stai copilul, care când eu activam. Am înțeles. Și aveam o zi pe 3 la serviciu. Și după asta, în ziua când eram la serviciu, vecina stătea cu dânsi. Că eram câte 24 de ore în tură eram la serviciu. Și m-am descurcat, mâncare știu a face de copil, vin dintr-o familie cu 4 frați și surori. Tu fiind din ce regiune țării? Eu sunt de la nord, sunt de la Răuțăl, lângă Bălți. Într-o familie de oameni simpli, am trăit din greutăți, foarte greu am crescut noi. Nu am fost bogați, am avut multe neajunsuri, dar suntem și am ajuns unde am ajuns. Prin mult efort și muncă.
Greutățile ne fac pe noi să fim mai perseverenți și să ne descurcăm oriunde în lume. Ține cu ce te ocupi tu aici în Elveția. Înțeleg, după o perioadă de un an jumate, ai venit și ați reîntregit familia. Cum ai găsit tu Elveția și cum te-a ajutat Elveția pe tine sau nu te-a ajutat? Care au fost provocările tale când ai venit aici? Provocările mele, eu venind din business și am venit aici și am cumpărat un magazin. Fără să fiu aici, am cumpărat online, cum să zice așa. La distanță l-ai cumpărat. Nici nu știai ce cumperi, da? Nu știam, am întrebat-o pe Lenuța să o coată în fața magazinului câți oameni treci pe alături. Și am cumpărat un magazin care l-am transformat 100%, radical ce era. Am făcut plăcinte, primul persoană care făcea plăcinte moldovenești și băieței și cozonaci de case. A fost un magazin cu produse moldovenești, da, aici erau la și Geneva. vinuri, aveam un foarte mare asortiment de vinuri. Aveam de toate în el. Să înțeleg că tu ai schimbat țara, dar activitatea cumva ți-ai transpus-o de acolo aici. Adică nu te-a influențat cumva, nu ai avut perioada asta de trecere, de nostalgie. Nu. Ai intrat în activități deodată, da? Cunoscând limba franceză, când am venit, mi-a fost foarte ușor să comunic cu oamenii. Cartierul m-au primit ei pe mine, nu eu am intrat așa cu de sălă în cartier. Și în timp de un an de zile tot omul care trecea pe acolo mă cunoștea și discuta la mine. Și cereau plăcinte cu măr. Da, plăcinte, iubeau tare plăcintele cu măr. Și asta e viața. Și după asta am vândut și alte două business-uri am deschis și alergăm să câștigăm bani și să o susțin pe scumpa mea soție ca să avanseze în carieră și toate capriciile care le are în viață. Deci la voi în familie, cel care face cariera este soția, da. Iar tu ești cel care îi oferi tot sportul și ajutorul pentru asta, da? Da, așa este. Cum reușiți voi să păstrați flacăra vie a dragostei și romantismul? Aveți vreo zi care vă dedicați doar vouă sau, nu știu, o oră sau o activitate care este strict legată de voi? Ne acordăm, soția vrea să implice în cam 110% copiii în activitățile noastre, toate pe copii, dar eu mai pun o leac de frână că mai trebuie 90% să dai la copii și vreo 10% să dăm pentru noi. Câteodată plecăm în doi, facem diferite nume lucruri în doi, poate plecăm într-un hotel în doi. Mulțumesc lui Dumnezeu, ne permitem să facem și vacanțe și una alta, nu chiar suntem legați de lucru. Igor, zi-mi te rog, dacă ai dat timpul înapoi, tot atât de repede ți-ai cere soția de nevastă sau ai mai ezita și ți-ai mai lăsat timp să vă mai cunoașteți, să ieșiți la întâlniri, să mai stați la portiță? Nu, n-aș schimba nimic. Dar ce te decis pe tine așa într-o zi să o ceri de nevastă? Cum ai simțit că ea este femeia visurilor tale? Unica persoană care nu m-a întrebat ce lucrez, ce activez și bani câștig. Deci prin asta te-a cucerit, da? Prin asta m-a cucerit. Și asta, e ca asta ce m-a făcut pe mine ca să decid că pe dânsa o interesez eu personal. Dar până o cunoaște pe Elena, tu aveai cumva desenat în cap la tine chipul femeii, atât fizic cât și al caracterului, temperamentul, cum trebuie să arate femeia perfectă pentru tine? Eu, ca tare, când m-am căsătorit cu dânsul, eu am fost o persoană împlinită. Eu aveam afacere, aveam bani, aveam mașină, aveam de toate, nu-mi lipsea nimica. Eu eram bine așezat pe picioarele mele. Și aveam lipsă de o soție, că dorm până la urmă singur în pat. Dar eu sunt foarte credincios, foarte cred în Dumnezeu și m-am rugat mult când m-am dus la un călugăr și m-a întrebat ce vrei. Și eu am zis vreau soție, pur și simplu soție vreau. Și vreau o soție ca să și puternică, să am cu cine discuta și să am cu cine mă contrazice. Care că eu tot nu am limite, eu tot sunt cu visuri
până în cer și trebuie cineva să ne le oprească, zice, aici este un stop, nu poți să treci încolo. Și ea că am găsit aceeași persoană puternică care în unele lucruri ne zice, stop, oprește-te, nu risca. Ai grijă ce-ți dorești că se împlinește, da? La tine a funcționat asta. Da. Așa. Foarte frumos. Felicitări, fiindcă sunteți un cuplu minunat, într-adevăr. Mai rar întâlnești în ziua de azi să vorbească, după atâția ani de căsătorie, să vorbească unul despre celălalt cu atâta admirație și dragoste și la voi chiar în ochi se vede scântei și focul, flacăra aceea dragoste. Felicitări pentru asta. Mulțumesc!